Bună ziua! Ce faceți azi? Sunt Emanuel Lică, profesor psihopedagog la Centrul Școlar de Educație Inclusivă Sfântul Nicolae din Câmpul Mușcea și azi o să vă arăt cum să folosim toate instrumentele de pe platforma de comunicare Zoom, pentru că în domeniul nostru, după cum știți, în lucru cu copii special, copii cu deficiențe, trebuie să avem cât mai multe instrumente pentru a ajuta la înțelegerea și a ajunge informații către copilul cu deficiențe. Așadar, deschidem o nouă sesiune de Zoom. Presupun că fiecare poate și știe să facă o sesiune Zoom. Dăm apoi share screen pentru a vedea copiii ce avem noi în calculator, ce avem noi pe ecranul calculatorului. Aici dăm screen, deci exact ce avem pe desktop, sau whiteboard, tablă, dar o să vedem mai târziu cum facem și cu whiteboard. Așadar, dăm pe screen și exact acest lucru vede copilul acum. Deci monitorul dumneavoastră, desktop-ul dumneavoastră. Acum, pentru a face un lucru, pentru a lucra cu o fișă de lucru. Am câteva fișe pregătite, dar dacă nu le aveți pregătite, le căutați pe unde le aveți în calculator. De exemplu, fișe de trimis, unde le aveți, în folderul care le aveți. Așa, deschidem o fișă de lucru, corpul uman am aici. Trebuie să unim fiecare parte a corpului cu denumirea sa. Cum putem face asta? Foarte ușor. Avem un instrument aici sus, se numește Annotate. Vedeți? Un creionaj. Dăm pe el. Deci avem o serie de utilitare, o serie de utilități la acest. De exemplu, Spotlight. Apăsăm aici, ne arată, arată ochii, deci este un fel de laser, cum avem creionă cu laser și arată un indicator, indicați ceva, deci la Spotlight. Nu uitați, la Spotlight. Avem la text, putem scrie ceva. Avem dăm acum, uitați, ca să unim fiecare parte acolo cu denumirea sa. Dăm la Draw, și apoi dăm pe săgeată, vedeți aici săgeată. Unim, de exemplu, ochii cu ochii, perfect. Gura cu gura, nasul, trăgând de mouse. Deci punem, de exemplu, la cap, apăsăm pe butonul din stânga a mouse-ului și tragem săgeata spre cap și eliberăm. Până la păr apăsăm și spunem pe păr și eliberăm. Perfect. Deci acesta e pentru a folosi săgeata la această formă de fișă de lucru. Cum facem dacă am greșit? De exemplu, am pus o săgeată în aputa. Dăm pe undo, adică înapoi. Vedeți? Și dispar. Putem da în continuare, dispar toate. Vedeți? Da, le punem. Sau dăm clear pentru clear all drawing. Tot. Și să șterg toate odată. Vedeți? Ni s-au șters toate fișele odată. De asemenea, putem schimba culoarea care vrem. De exemplu, nu vrem cu roșu să apară săgeată, ci vrem cu albastru, cu negru, scuzați-mă, cu negru. Dăm pe săgeată sau putem fi săgeata din ambele părți, vedeți? Pac, și este cu negru. Deci, din ambele părți săgeata. Deci la draw, săgeată normală, adică așa. Draw, săgeată din ambele părți, adică așa. Dăm clear, cum spuneam, și se șterg toate. Acum, dăm la o altă fișă. Închidem Annotate, nu? Închidem fișa de aici pe care lucrați și deschidem o altă fișă să vă arăt și altceva, cum să încercuim, de exemplu. Avem o fișă de lucru. Să denumim în ce anotim se află fiecare copac. Încercuiește copacul din anotimpurile toamna și vara. Dăm pe Annotate. Dăm aici pe Draw în continuare. Și încercuim, de exemplu. Dăm undo, dacă nu este bine, deci Draw și această linie șerpuită, vedeți? Poate fi și mai groasă sau subțire.
Hai să dăm pe cea groasă, dar vreau să schimb culoarea să vadă mai bine pe roșu. Deci să încercuim copacul din anotimpurile toamna și vara. Așadar, în anotimpul toamna, anotimpul când au căzut toate frunzele din copac, vedeți, este cam gros semnul, dar se vede mai bine. Să spunem că nu ne convine aceasta, dăm înapoi pe undo, dăm draw, întotdeauna cu draw, acesta este draw și lucrăm cu toate utilitare de aici. Și dăm pe linie șerpuită subțire și încercăm draw. Vedeți? Și vara. Denumește animalele, încercuiește cu roșu, exact roșu culoarea care am, animalele domestice, cu albastru animale sălbatice și cu verde animalele din junglă. Deci, animalele cu roșu, animalele domestice, animalele, aici a spus animalele, clar. De, nu putem și pasăre, este o pasăre. Locuim doar animale domestice, vaca și oaia. Este pasăre. Deci trebuie să spunem copilului că această găină este de fapt pasăre, dar este tot domestic. Și cu albastru, cum facem asta? Schimbăm culoarea. Schimbăm culoarea de sus și luăm culoarea albastră. Animalele sălbatice, lup, vulpe, iepure. Și cu verde, animalele din junglă. Verde, animale din junglă. Și elefant. Așadar, asta faceți cu acest instrument de aici. Putem folosi chiar și guma pentru a șterge, vedeți? Aici este erase, gumă. Deci și dacă vreți să nu mai dați cu undul înapoi, ștergeți pe care vreți. Ce ați lucrat? Ștergeți de fapt ce am lucrat. Ce ați lucrat? Eu am șters tot. Acum să vă arăt cum scriem ceva. Da, înainte de asta pot să vă mai arăt ceva. Un circuit mai rapid. Încercuim direct, cu cerc. Și facem cercul. Vedeți? Facem un cerc. Tragem cu butonul din stânga, tragem cerc. Și este mai simplu. Schimbăm culoarea. Și vedeți? Dar acesta e un cerc perfect. Dacă vreți să faceți un cerc. Dar sfatul meu este să lucrați este mai ok. Dăm clear. Ok, închidem anul. Acum să deschidem o altă fișă prin care să scriem ceva. Compararea numărul de la 0 la 10. Dacă vreți, dați-ne anote. Deci acesta este creionașul de aici. Și dăm pe test. La test putem scrie aici numele. Deci apăsăm unde vrem să scriem. Vedeți? Deschide o căsuță, apăsați, click cu mouse-ul, butonul din stânga și scrie, de exemplu, Montana, așa, și clasa, puteți scrie clasa. Unde, de exemplu, de desubt puteți scrie. Clasa, exact cum scrieți la tastatură. Dar eu am scris cu albastru, dar puteți schimba culoarea, să fie cu negru. Aici și scrieți cu negru. Ce culoare vreți? Data de azi, 22. Asta dacă vreți să scrieți ceva. Așa. Numără și apoi coboară folosind semnele mai mare, mai mic, egal. Cum arătăm când copilul se numește? Apăsăm pe Spodnai, v-am spus, acest pointer se numește și dăm 1, întrebăm copilul, 2, întrebând copilul, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dar știți mai bine dumneavoastră, sunteți mai vechi, unii dintre dumneavoastră. După ce a numărat copilul și și-a dat seama care mulțime de elemente este mai mare și care e mai mică, dăm pe test, ca să fie cât mai exact, pe tastatură și căutăm semnul mai mare. Vedeți? Mai mare. Cum vă spuneam, puteți schimba culoarea să se vadă mai bine. Aici, semnul mai mic. Și tot așa. Aici, de exemplu, semnul egal. Da? Puneți mouse-ul și apăsați exact unde este.
Da, perfect. Și tot așa scrieți cu tastatura. Asta e pentru a scrie. Deci la test. Draw test. Acum să vă arăt dăm stop, ieșim de aici, ieșim din annotate și dăm new share pentru a schimba. New share pentru a schimba și intrăm pe whiteboard, pe tablă. Acesta este o tablă albă pe care putem face ceva, ce vrem. Tot așa, clear și tot cu annotate, care merge și aici și acolo. Să vă arăt acum cum să facem, de exemplu, pătrate, dreptunghiuri, dacă vrem. V-am spus, putem schimba culoarea, orice culoare. Putem face colorate deja. Așa. La draw putem face cercuri, oval. Depinde de lecție. Putem pune inimioare la ștampilă, inimioare, săgeți. Depinde semnul întrebării. Chiar și văzut. Da, e ok. Le punem văzut la copii. E bine. Așa. Aici avem un romb pe care îl punem. Test, cum vă spuneam, pe tablă. Exact cum scrieți cu tastatura. Exact cum facem și în partea cealaltă care v-am arătat. Erect. Da? Putem șterge ce am făcut. Dați exact ca în Paint, programul Paint al calculatorului foarte vechi, de altfel, un program foarte vechi, care foarte mulți dintre dumneavoastră au lucrat. Dar, ce să vă spun? Puteți folosi annotate-ul acesta, închidem tabla. Putem folosi și la un videoclip, de exemplu. Haideți să dăm din nou share, dăm screen, ecran. Și intrăm pe și căutăm un videoclip, de exemplu, pe YouTube. Pe YouTube, ce să căutăm noi? Figuri geometrice, de exemplu, sau puteți căuta orice altceva. Se deschide. Să învățăm cu Lisa. Dăm annotate ca să se deschide. Bună copii, numele meu este Lisa și astăzi vom învăța formele geometrice. Așadar, astăzi vom învăța despre pătrat, puteți pune pauză dreptunghi și puteți încerca triunghi, deci puteți lucra și romb, în video cu annotate. cerc și oval. Puteți scrie. Pătratul are 4 laturi la fel și 4 colțuri. Scrie. Forma pătrată poate avea o pernă, de exemplu, un om de zăpadă, un tablou și încercuiți și arătați. sau ceasul din bucătărie. Exact cum spune. Dreptunghiul seamănă cu pătratul, doar că este mai lung. De exemplu, puteți Are 4 laturi. Dați pauză și întrebați acum. Ce are 4 laturi? Ce este acesta? Dați pătrat, linia șerpuită și ce este acela? Ce avem noi aici? Să vă răspundă copii. Dați undo. Dați în continuare să meargă. Play. Așa. 2 mai lungi și 2 mai scurte și 4 colțuri. Cam asta ar fi. Forma dreptunghiulară poate avea Folosirea lecțiilor ușa de la intrare, cu ajutorul autobuzul, acestor programe. Sper că v-au fost utile cele prezentate de către mine și vă aștept cu întrebări și cu alte întrebări în caz că nu ați înțeles. Să aveți o zi cât mai frumoasă și spor la predare, să zic așa. Zi frumoasă!